Bună ziua și bine ați venit! Numele meu este Ovidiu, reprezentant vânzări AutoShun Timișoara și astăzi vă voi prezenta acest GLE 350 diesel echipat cu un motor de 3 litri diesel, 258 de cai. Mașina este din luna august 2018 și are la bord 10.500 de kilometri. Mașina nu este rulată în România, este cumpărată din stocul producătorului Daimler AG Germania. La exterior, după cum se poate observa, avem această stemă plină, fapt ce ne indică prezența unui radar. Avem un radar distronic, adică pilot automat adaptiv. Este o dotare opțională ce face parte din pachetul de asistență plus pe care acest autoturism îl are. În acest pachet avem Distronic Plus, asistent menținere bandă de rulare, asistent menținere direcție, asistent unghi mort în oglinzi. La exterior putem observa acest sistem de iluminare performant, opțional, Intelligent Light System, un sistem de iluminare full LED cu funcție de cornering și asistent adaptiv pentru fază lungă. Autoturismul este echipat opțional cu un pachet AMG exterior, adică un pachet sportiv, bară față, bară spate, praguri și aripi evazate pentru a încadra aceste superbe roți AMG în 5 spițe în 20 de inci. Pe lateral putem vedea același design moștenit de la vechiul Mele, clasa Mele. În partea din spate, după cum se poate vedea, avem acest portbagaj acționat electric și opțional o dotare pe care cred că orice posesor de SUV și-o dorește la un moment dat, cârlig acționat electric cu stabilizator SP. După cum puteți vedea, mașina este echipată cu senzor de parcare față-spate și asistent activ la parcare, adică parcarea laterală și cu spatele o face singură și opțional un sistem cu cameră 360 de grade, față, spate și oglinzi. La exterior, după cum puteți vedea, mai avem opțional geamuri laterale și lunetă fumurii. De asemenea, avem această funcție de keyless entry. După cum se poate vedea, pe ușa șoferului avem pachetul de scaune electrice cu memorie, cu 3 funcții de memorare. Avem 4 geamuri electrice, oglinzi electrice, rabatabile electric, heliomate și încălzite. De asemenea, la oglinzi puteți vedea asistentul pentru unghi mort. Tot pe ușă se găsește și comanda pentru cârlig și comanda pentru deschidere și închidere portbagaj. Pe partea șoferului avem în partea stângă sistemul de acționare lumini cu senzor de lumină. Tot pe partea stângă a volanului avem pilot automat, reglaj electric la volan care împreună cu pachetul de memorie memorează scaunele, volanul și oglinzile. La interior avem un interior AMG full piele, piele naturală în 2 nuanțe, alb și negru. Un interior foarte frumos și destul de rar. În partea din spate, pentru pasagerii din spate, după cum puteți observa, avem banchetă spate încălzită și climatizare pe 2 zone și pentru partea spate. Pe partea dreaptă a volanului avem schimbătorul de viteze. Mașina este echipată cu o transmisie automată cu 9 rapoarte. De asemenea, avem și padelele la volan, minus și plus, foarte bune și foarte practice pe perioada rece a anului, când putem schimba din padele și avem frână de motor, și pentru cei care doresc să conducă puțin mai sportiv. În partea de jos a volanului avem butonul pentru funcția de keyless start. Mașina dispune opțional de un sistem de climatizare automat pe 4 zone, 2 zone față și 2 zone spate, după cum am putut vedea mai devreme. Pe consola centrală, după cum se poate observa, avem butoanele pentru încălzirea scaunelor față, butonul de start-stop care poate fi dezactivat, dezactivarea senzorilor de parcare și dezactivarea ESP-ului, lucru pe care nu îl recomand niciodată. De asemenea,
în partea centrală avem toate butoanele pentru setarea mașinii, lucru care se poate face și cu ajutorul acestui touchpad și a acestor comenzi de pe consola centrală. Mașina dispune opțional de un sistem de navigație pe hard, adică nu pe card. Navigația fiind pe hard, se pot face update-uri, iar pe card este mult mai greu, deoarece de fiecare dată aveți nevoie de un card nou. După cum vă spuneam mai devreme, dispune și de un sistem de camere de 360 de grade. Avem o cameră în față, una în spate și în oglinzile laterale. Pe display-ul central, mașina apare ca și cum ar fi filmată de sus și detectează orice obstacol pe un perimetru de 3 metri în jurul mașinii. În partea dreaptă, pe consola centrală, după cum puteți vedea, avem butoanele pentru Dynamic Select, adică alegerea modului de rulare. Avem funcția Comfort, Sport, Individual. Pe individual putem seta, de exemplu, direcția Sport, suspensia Comfort. Avem funcția pentru iarnă și funcția pentru off-road. În partea de sus, după cum puteți observa, acest buton ne indică prezența unui sistem de suspensie Airmatic, adică pe perne de aer. Mașina poate fi ridicată și coborâtă, dar mai mult de atât, suspensia pe perne de aer face o diferență enormă în confortul și în dinamica de rulare a mașinii. Avem funcția de Downhill Assist, de coborâre în pantă, și pe acest buton pe care scrie M putem pune cutia pe modul manual. După cum puteți observa, în partea superioară avem acest superb plafon panoramic din sticlă acționat electric. O dotare foarte importantă pe care această mașină o are opțional. Avem un pachet tehnic off-road, adică pe lângă tracțiunea 4x4 integrală pe care o are din varianta standard, avem un pachet tehnic off-road cu diferențial central blocabil. Un lucru pe care pasionații de off-road îl vor aprecia cu siguranță. Iar la sfârșit vă pot spune că această minune tehnologică o puteți achiziționa de la noi pentru prețul de 49.990 euro net, iar prețul de nou al acestui autovehicul a fost 79.505 euro net. Vă mulțumesc pentru atenție și cu prima ocazie vă așteptăm la un test drive.